râs niciodată așa, în general îmi spuneai mordă-te dracu. Crede-mă, am fost un dobitoc și un nemernic, știi că țin la tine. Dar ce ai pățit? Aoleu, ce palidă ești. Nu așa că sunt palidă, Costel? Palidă rău, mai puțin pe tâmpla stângă acolo. Deci trebuie să fac neapărat tratament 2 săptămâni la Sinaia. La Sovata, fă, te dai de gol. De la fierbințăl și febră am uitat geografia, Costel. Dar cum aș putea eu să te las să plece halul ăsta până la Sovata? Te vindec aici acasă. Nu, Costele, că poate greșești tratamentul și mor. Să greșesc eu tratamentul. Da? De nu te-ai vindeca eu. Știu exact ce-ți trebuie. Ce trebuie? Fii atentă, pentru că ești palidă, da? trebuie să dai cu apă rece pe față. Nu, cu apă pe față? Păi nu, Costele, că apa în contact cu fața produce distorsiuni funcționale ale miocardului la nivel de cortex. În sensul că te gheră în firea al dracu să fii dacă nu mă lași. Nu tolește-te, fă! Dar ești bolnavă rău. Rău de tot, Costele, rău. Ai febră? 58. Sunt schierbinte, Costele, parcă stocăța în călduri. 58. Ia să vedem ce zice manualul de medicină. Cumpără-mi un spital, că mor, Costele. Fii atentă, manualul de medicină zice așa. Costele, aia e cartea de bucate. Parcă ai deschis-o tu vreodată, să știi ce e. E manual de boli. La febră, zice așa, trebuie să iei 2 flacoane de pilicinină. 1.000.000 flaconul, fă. Cât? Păi ce ai, că nu, mai bine plec la Sovata. Mai bine plec la Sovata. Stai, fă liniștită, stai așa că pentru sănătatea ta fac eu rost de bani în orice caz. Accinte, caută bani prin toată casa. Unde, mă, tată? Oriunde, în dulapul ăla. Nu, în dulapul ăsta nu, te rog. Dă-te, fă din dreptul radioului că te trage curentul. Dă-te de acolo, ești bolnavă, stai în pat. Bine, dar să nu caute în dulap, că am niște haine necălcate și mi le șifonează. Ia zi, friguri ai? Pentru friguri trebuie să iei 2 flacoane de clipicinol. 3 milioane flaconul. Și am și leșinături, Costele. Pentru leșinături trebuie să iei paralizol. 8 milioane. Să făcură 15 milioane. 15 milioane. Găsești, mă, ceva bani. Nu găsi, bă, tată, nimic. Deci n-a găsit bani, deci plec la Sovata. Poate să mai caut în oala asta. Nu în oală, că este o substanță toxică și îți ia mințile și te tâmpești, înțelegi? Păi înseamnă că eu pot să caut. Ia uite, bă, tată, bă, tată, bă. Ia uite, exact 15 milioane fără să-i număr. Mă duc să cumpăr medicamente de toți. Nu, Costele, nu, că nu dai eu atâția bani pe medicamente. De bani ăștia mai bine mor, Costele. Bă, nu te juca cu boala. Că boala odată te trăznește, te trezești pe lumea elaltă. Nu mă trăznește pe mine dintr-o dată boala, Costele. Mai întâi mă cuprinde în tot... Hai, bă, la cârciumă, că-i ziua recolte, e sărbătoare mare. Auzi, cu asta ce faci, mă? Plus măta leșinată, dublă sărbătoare. Hai la cârciumă. Haide, mă. Cua mea, mândră cu tot. Așa Frankfurt de tată. Cua mea, mândră. Cua mea, mândră cu tot. Șai-la-la. Hai, bă, ce aveți, mă? Hai, cua mea. Costele, te rog foarte frumos.